Salutare toată lumea, bun venit la un nou episod de pe acest canal. Este și primul din această serie. Am mai filmat unul, dar pentru că am pierdut am zis să mai filmez unul. Chiar vreau să mă joc mai mult, știți? Eu m-am jucat Smite înainte. Acesta este bazat pe campioni, pe zei reali. Nu știu dacă toți, dar știu că din ei sunt reali. Și eu joc cu Nate. Mamă, ce sexy skin ăsta. Nice. Ia bă, mai nu mă băgați în seama. Și m-am mai jucat, dar nu m-am jucat foarte mult. Meciul trecut am avut un coechipier foarte prost, care cred că era începător și nu știa să facă nimic, efectiv nimic. Și a pierdut meciul. Câștigam. I-am bătut la început și după am pierdut meciul. Da, și ăla n-a luat campion, a luat Thor și pe ea doi nu știu. Thor nu va și unul care îl cheamă cumva și Shen. Aia are și skin, uva aia. Ce tare arată campionul ăsta. E mouse-ul. Nu știu ce mi s-a întâmplat la căști și se aude doar într-o cască. Dar nu sunt stricate căștile, cred că este de la boxe. Da, este de la boxe. Cred că nu se mai aude o boxă. Fiindcă le-am încercat la telefon și merg. Tot se pare că n-are calculator net bun. Nu e singurul. Da, și am uitat să vă spun. Cei care au făcut Smite au făcut și Paladinsul. Adică este tot de la Hi-Rez Studio. Au făcut jocuri foarte șmechere. Ce să zic. Și am zis că să mă mai apuc de o serie pe acest canal, dacă că decât că o serie este cam așa. Nu mă interesează. Am și noi de asta. Asta care era aia? Aia din nou. Asta sigur și la box, da, și la box. Nu știu ce e asta. Viață și mare. Ăsta dă... Ăsta nu știu ce mai face. Ah, tot pe care. Așa. Chiar nu știu ce face. O să aflu. Pe parcurs. Ăsta știu că prinde. Mă, ce... Dă viață? Chiar nu știu. Poc, poc, poc. Bă! Bă! S-a transformat într-o marmoțică ceva. Fuck! Kill easy! Încă un kill. Ne respectăm. Hai, triple kill-ul meu. Hai frate, era triple kill-ul meu. Ia uite, transformați mă mai moțică. Nu mă, să stai în spate. Cred că e de la noi. Ce s-a? E altceva. O, să răsuma, fugi! Din câte am văzut, aia știe să joace, pentru că are și skin la aia și a jucat câteva meciuri. Cred că a jucat vreo 13 meciuri. Hai mă, nu aștept. Echipă! Aia ne sparg turnul! Uite-l pe șucâte. Ce faci? Șucâte! Tu crezi că scap de mine și... Dar ce făceai ultima dată lui Nate? O să încerc acum.
pune ținta pe cineva și să duce spre ea. Și stun, tare, este foarte tare. Să fac asta, asta și asta. Să scap și prin... Oh, double kill, ne respectăm. Mai dăm un ză. Să ne încărcăm mana. Și am zis că să mă pușez mai tine, că este un joc foarte tare. Am pus. Am uit pe minionii. Easy. Da, cine? Sau Ez. Mă, mă javlă. Nu mai ești mecher, gata. Nu mai ești tare în gură, nu? Mă javlă. Ești gata. Vreau să... Ce? Tu te activași, mă? Nu știu pe unde este, am trășit la mișto. Uite pe acolo. Nu, n-am prins-o. Acasă e! N-am nimic. Nici că e să stea așa mai în spate. Nu trebuia să pun pe aia. S-a prins cum să fac asta. Bă, mă! Am dat ultima de degeaba. Am luat asist! Ba nu, dar n-am luat asist, că am dat ultima ta aia. Am bani de asta, o să-mi iau și asta și după aia o să-mi iau ăla. După ce mi-iau asta, o să-mi iau aia de atac. De fapt, oi de lifesteal, oi de attack speed, stați puțin. Nu dă attack speed, dă, mi-a pe aia de lifesteal. Pita din aici, skill. S-a prins. Asta face la fel ca Olaf, aruncă cu toporul. Dacă, așa cred, adică n-am jucat niciodată cu el. Dacă și le... Polesc eu până la urmă. Fuck it. Am stat prea mult. Punctul. Serios? Le-ați dat primul kill? Ce bun sunt, predict! Nu știți voi de ăștia, nu să știți. Deci te uiți în spate, în parte, pentru că în spate nu ai cum să te uiți, doar să te întorci. You're so little pussy, so little... Băi! Ce ești mai greu? Dă de mele. Nu mă uitai bine pe unde. Nu. Help. Help, frate!
Asta o să-l iau. Dar să-mi iau și buții. În care partea asta din ei. Da, deci se pare că meciul ăsta va fi easy. Nu știu, mie îmi plac jocurile MOBA. Când o să vin ai mei acasă, adică pe 15-16, o să-mi iau și CSGO și mai multe jocuri. Dacă vă plac, desigur, o să mă întreb pe Facebook ce jocuri să-mi iau. Ah, nu pot să sar peste idei. Nu mai trage. Lăsa-te aici și eu dau. Mă, nu vii. Bătui pe ei. Asta e easy. Serios, frate? Și meciul ăsta așa de ușor. Hai, frate, îți dau și semne unde sunt. Și tu nu vii. Ok? Ok. A, păi nu ți-o dau eu ție. Au, nu ți-o dau. Deja nu cred că mai dau bani. Ei. Ce-ți la 14-1. O să-mi dau back să-mi iau weapon. Adică ăsta și ăsta. Și acum ceva de attack speed. Uite ăsta. Nu ăla. Hai că îi spargem repede. Nu știu cât o să țină videouri. Cred că cam 12-13 minute. Îmi dă și așa corect, sperăm că mi-e place nouă. Mă, nu că cu mine, că nu. Mai frate, serios? Fuck you! Hai să iau demon Slaying the Bull Demon King will disable the enemy's tower and Phoenix for 90 seconds and grant your team a powerful battle. Warning, the Bull Demon King is very strong and requires multiple players to defeat. Hai mă. Mă lași cu de. Acum putem să le dăm... Uite! Nu, venim sunt foarte rău. Vin din asta să vă dau viața. Killing spree! Deicide! Nu te mai întoarce, de ce ești un bulangeu? An enemy has left the game. Da, și cam atât cu acest episod. Noi sigur ne auzim data viitoare. Nu uitați like, share, subscribe și să strângem și noi 3 like-uri ca să mă motivați.